pe acolo să mă duc acasă urc în autobuz, deci părceni. Ale drept. Bă, puiule, vină cu apă, vină cu că ești filmat aici. Au, și nu e bine. Trag Dar o poză. să fiu și eu filmat să-mi dai și 3000 de lei să văd. Și pula ginos. Pula, pula. Așa. Aduci, mă, întâi. Nu te supăra. Asta este viața mea, măi. Adi-tu la aia acasă. Viața, viața după ochii, măi. Adopte unde am dormit, măi. Pe jos, colea, așa. Uite, nu spută gura. Pe ce frate, m-a culcat. Uite-i cum? E viața. O să scoală degeaba, că... Viagra. Dai că e, că la o iei în palmă. Da, mă! Îmi pui acolo să aibă gust frumos. Băi, dar mai întâi o umfli. Hai. Fac baloane. M-ai vizat pe mine. Aveam de Paris, mai. Când dai 3000 de lei. Ai vizat prost. Ai vizat prost. Ăsta e plin de bani. Scoate să cânte ceva prietenul meu. Care? Cânte ăla, cântă el ceva. Bă, ia să-l mixez pe ăsta în club. Asta e Ăla e patron, e șmecher. Florea de la Morament. De la Morament? Mă, nu știți că l-au spus, am fost la lungul la Cosoroș și n-am dormit deloc decât 11 de ore pe bancă. N-ai liber, Ai așa. văzut vreo 7 mirese vreodată în viața ta? Am văzut 6 cai. 2 cai frumoși. Și să cură un căi? La mizerie acolo. La ochișorul maroniu. Ia nu să stai cu mine, că să nu te curci de seara cu mine. Să nu te curci, că îi păduchi. Tang, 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 tang. Mare curve, să moare bine, dragul, mai. Dacă acolo Bianca, mă. La mia, vino la Viagra, mă, da? Viagra. Zăbătine, n-au știut. Bă, urte-i, mă. Urte, mă. Vrei să mă foc? Eu? Nu acum. Ia-te mă futu-ți fața aia să te văd aceea. Ah, mânca la jocoi. Ia zi. Aseară m-am însurat. Până am pizat în băgat. Uf, odată în viața asta a fugit-o. Odată, ai dreptate. De câte ori? Odată. E taină, nu? Odată am făcut 3 copii, dar nu i-am făcut eu. Carișu. Tătănișu. N-aș vrea răcit. Am băgat să lasă pula mea cu Drigovici. Dar nu el, Căriciu. De ce mă nu deschis că dacă era deschis nu am o țigară de bere de acolo. Uf, ce față ai. Ești fotogenic, du-te, dec. Ha! Na! Atunci când erai mic. Când era așa. Când eram? Odată bine.